Opinii despre viața muzicală. Bun găsit, dragi ascultători, la microfon Caterina Stan. Vom poposi preț de câteva cronici sub cupola Ateneului Român. Mai întâi o consemnare semnată de muzicologul Radu Gheciu. Într-o vreme când atâția oameni trăiesc sub semnul efemerului, este reconfortant să te întâlnești cu muzicieni care țin la o idee, îi consacră timpul liber și talentul lor, fără nicio finalitate lucrativă, urmărind și realizând actul artistic ca scop în sine. Este reconfortant, deci, în acest timp al efemerului, să vezi cum o echipă rezistă după atâția ani și cum instrumentiști de foarte bună valoare, fără a renunța, nimeni nu le-ar putea o cere, la cariera personală, rezervă un compartiment al existenței lor profesionale, genului, elevat între toate, al muzicii de cameră, dătător de mari satisfacții ascultătorului, dar, în primul rând, interpretului însuși. I-am numit pe componenții trioului ProArte, pe Anda Petrovici, Marin Cazacu și Nicolae Licareț. Colaborarea lor îndelungată, deși intermitentă, le permite să se regăsească pe planul muzicii de cameră, fie și la mari intervale, judecând după aparițiile publice. O evidentă înțelegere unitară a operelor interpretate, un balans permanent ținut sub control între discreția colectivă și prezența quasi-solistică, o admirabilă fluență în depănarea discursului, iată ce am receptat în matineul muzical de duminică de la Ateneu. Într-un cuvânt, făcând muzică de cameră, Anda Petrovici, Marin Cazacu și Nicolae Licareț depășesc pragul esențial dintre asociere și integrare. Trei într-unul, ei au definit cu autenticitate autorii propuși, Haydn, Beethoven, Brahms. Le-a reușit ceea ce aș numi expresivitatea în simplitate și curățenia stilistică fără manierism clasicizant, în triourile în sol major de Haydn și în cel în si bemol major de Beethoven, poate cu mențiuni speciale pentru joviala articulare nervoasă a finalului din Haydn și puterea de interiorizare din mișcarea lentă a trioului de Beethoven. Desigur însă că piesa de rezistență a fost trioul în la major de Brahms. Aici, soundul formației s-a schimbat, a avut necesara plenitudine armonică și dinamică, încât spațiul Ateneului s-a umplut cu gesturi sonore quasi-simfonice. Mutația continuă a planurilor a fost captivantă, regia replicilor tematice, a dialogului contrapunctic, a proiecției armonice, totdeauna esențială la Brahms, au fost gândite și simțite consensual. În totul, un frumos exemplu de slujire devotată a marii muzici, acest concert al trioului ProArte. Tot la Ateneu a fost prezentă Mihaela Marinescu, semnalându-ne un recital pentru violoncel și pian și unul pentru două instrumente de percuție, doi instrumentiști de percuție. Să ascultăm mai întâi prima însemnare. Violoncelist, dirijor și pedagog din Germania, Heinrich Klug revine la București pe scena Ateneului Român pentru a susține un recital și a dirija Orchestra Filarmonică George Enescu în concertele din săptămâna curentă. Recitalul derulat duminică seara în compania pianistei Steluța Radu ne-a pus în fața a doi muzicieni de marcă, profunzi și echilibrați, într-un dialog muzical miraculos, capabil de a transmite publicului bogăția de nuanțe și idei a muzicii interpretate, creând o atmosferă elevată. Programul alcătuit în exclusivitate din lucrări ale titanului muzicii universale, Ludwig van Beethoven, a inclus cele 12 variațiuni și cele 7 variațiuni pe teme din opera Flautul fermecat de Mozart, interpretate ca o cortină a memoriei spiritului mozartian în creația beethoveniană, urmate respectiv de sonata numărul 3 în La major opus 69 și sonata numărul 5 în Re major opus 102 numărul 2, anticipând spiritul romantic.
Tonul cald și grav al violoncelului, mânuit cu agilitate și sensibilitate de Heinrich Klug, împletit cu cel perlat și precis al pianului, stăpânit cu mare artă de Steluța Radu, urmărind împreună perfecțiunea frazărilor muzicale și logica întregii partituri, au captivat și au făcut din această seară un eveniment de prestigiu în chiar momentul în care Bucureștiul primește oaspeți de renume ai muzicii contemporane, realizându-se o efervescentă și incitantă viață muzicală. Și din nou microfonul aparține Mihaelei Marinescu. Adusă în prim plan de compozitorii secolului 20, percuția este de o bună perioadă de timp capabilă să susțină singură concerte și recitaluri de mare atractivitate. Bogăția timbrală a diverselor instrumente, acordabile și suprapusă imenselor posibilități ritmico-metrice, fac ineditul, dar și farmecul acestui compartiment instrumental. Iată de ce am urmărit cu interes recitalul de percuție susținut zilele acestea la Ateneul Român de duo Prisma, format din tinerii interpreți Amelie Reniar și Bogdan Băcanu, cu lucrări ale compozitorilor contemporani, recital organizat cu sprijinul Academiei de Muzică Mozarteum din Salzburg. Gândindu-ne că peste o săptămână va începe la București Festivalul Internațional al Muzicii Noi, acest recital poate fi considerat un prolog în care au răsunat ritmuri și volute sonore amintind muzica japoneză, mexicană, americană sau sud-africană și altele, în lucrări semnate de Keiko Abe, Daniel Almada, Christopher Dean, Elliot Carter, Peter Saldo, Gordon Stout, Minoru Miki și Maurice Ravel. Ne-a fermecat și fascinat virtuozitatea tehnică a celor doi interpreți, precizia, suplețea și forța atacurilor percuționale, în special în piesele pentru timpani, muzicalitatea și bogăția coloristică realizate de Amelie Reniar în piesele pentru vibrafon și de Bogdan Băcanu în piesele pentru marimbafon. La fel de bine realizată a fost și piesa de grup Marimba Spiritual de Minoru Miki, în care, alături de marimba lui Bogdan Băcanu, au apărut la celelalte instrumente de percuție interpreții Laurențiu Băcanu, Luminița Petrea și Constantin Aolăriței. Recitalul s-a încheiat cu un frumos duo interpretat la marimbe de cei doi tineri protagoniști, Amelie Reniar și Bogdan Băcanu, Alborada del Gracioso de Maurice Ravel, căpătând în această versiune o stranie și inedită sonoritate, soliștii demonstrându-și încă o dată virtuozitatea și muzicalitatea interpretativă. Următorul invitat al emisiunii Opinii despre viața muzicală este criticul muzical Dumitru Avachian. L-am invitat să ne puncteze cu câteva considerații personale prezența sa la recitalul susținut la Muzeul de Artă în seara zilei de 10 mai, un recital susținut de micii pianiști ai clasei doamnei profesoare Gabriela Enășescu. Este, după părerea mea, un lucru bun acela că o clasă de interpretare iese din cadrul strâmt școlar al audițiilor obișnuite de clasă și apare pe podiumul filarmonicii. Evident, trebuie ca condițiile care susțin această promovare să fie temeinic argumentate și cred că în acest caz argumentele profesionale nu au lipsit. Ceea ce stimulează doamna profesoară Gabriela Enășescu în munca sa este, pe lângă cultivarea sensibilității și a dexterităților, să spunem, de manualitate pianistică, este deci în plus cultivarea unei gândiri muzicale, operative, care să pornească de la text și să se adreseze muzicii și ascultătorilor. Acesta este motivul pentru care, după părerea mea, nivelul clasei este interesant din punctul de vedere al melomanilor, al apropiaților
liceului de muzică, dar și al publicului de concert. Sigur, doamna profesoară Gabriela Enășescu este profesoară la Liceul de Muzică George Enescu din București. Așa este și dispune aici de câteva tinere talente, eu spun chiar mici vedete, cunoscute, afirmate, recunoscute și aplaudate, chiar în afara cadrului școlar sau al micilor instituții de concert. Mă refer în primul rând la Cezara Vlădescu, care a prezentat lucrări în stiluri atât de deosebite cum sunt Haydn și Chopin pe de o parte, pe de altă parte este vorba de Andrei Licareț, o adevărată vedetă a liceului din strada Gheorghe Manu. Interesant în ceea ce privește maniera în care știe să cultive sunetul, dar și să întrețină interesul publicului ascultător. I-am mai ascultat de asemenea pe Cristina Silvestru și pe Andreea Stoica, dintre elevele care aparțin, să spunem, vârstelor școlare medii. Apoi, după părerea mea, cea mai importantă apariție a clasei doamnei profesoare Gabriela Enășescu este tânăra pianistă Liana Vlad în Bach și Ravel, deja un nivel al claselor finale ale liceului. Nu vreau să închei aceste considerații fără a menționa faptul că la această clasă a Gabrielei Enășescu sunt prezente tinerele talente care provin din familii de muzicieni. Mă gândesc la Emanuel Ulubeanu din primele clase, de asemenea la Valentina Gheorghiu, cu toții foarte interesanți și prin prospețimea în care și naivitatea cu care se apropie de muzică. Este, după părerea mea, o justificată prezență pe scena Filarmonicii Bucureștene, aici la Muzeul de Artă. Vom asculta acum comentariul criticului muzical Nena Zotovicianu, comentariu privitor la simfonicul de săptămâna trecută de sub cupola Ateneului Român. Filarmonica și-a reluat bunul obicei de a înscrie în program din timp în timp câte o lucrare contemporană românească. Selecția a cuprins până acum compozitori din generații și orientări diferite, singurul criteriu fiind valoarea. După două prime audiții de Dan Dediu și Anatol Vieru, Cristian Mandel a ales pentru concertul său o lucrare de Călin Ioachimescu, Tempo 80. Scrisă cu aproape 2 decenii în urmă, ea dezvăluie încă de pe atunci vocația compozitorului de a construi arhitecturi sonore solide și capacitatea de a trezi tensiuni încrâncenate. Se recunoaște expresia vehement gravă, dacă acești doi termeni se pot asocia, proprie și altor creații ale sale, care au puterea de a-l antrena pe ascultător pe calea reflexiei. Reîntâlnirea, după foarte mulți ani, cu tripticul pentru pian și orchestră Nopți în grădinile Spaniei de Manuel de Falla, promitea celor ce-și mai amintesc de minunata interpretare a Silviei Șerbescu, dar și celor ce nu au mai auzit lucrarea în sală, o mare satisfacție.
Sonorități luxuriante, poezie nocturnă, melodicitate debordantă, clocot mediteranean, toate aceste stări ar fi putut ajunge la auditor dacă prestația pianistului Adriano Hordao ar fi depășit simpla lectură. Toate eforturile dirijorului de a crea un halou de sonorități multicolore au fost erodate de lipsa de imaginație sonoră a componentei esențiale care e pianul în această partitură. Adagietto din Sinfonia 5-a de Gustav Mahler, mișcare ce se cântă deseori detașată din context, a avut un freamăt interiorizat, sobru, cântat cu noblețe, fără excese sentimentale și a făcut trecerea către momentul culminant al serii, care a fost fără îndoială versiunea foarte personală dată de Christian Mandel, faimosului poem sinfonic Till Eulenspiegel de Richard Strauss. Detalierea minuțioasă a microstructurii, reliefarea armoniilor picante, a desenului capricios al vocilor interioare, clarificarea scriturii polifonice a dat masei orchestrale o transparență neobișnuită. Și, în contrast cu aceste suprafețe descriptive, momentele de acțiune dramatică au frapat prin incisivitate și mai ales prin plasticitatea imaginii sonore. Solemnitatea, grotescul, bravada, ludicul, epicul, profilul melodic sprințar al lui Till au fost modelate în trama sinfonică atât de pregnant încât s-ar putea spune că, în viziunea lui Christian Mandel, Till a stat sub incidența teatralului în aceeași măsură ca sub cea a muzicalului. Dar trebuie să subliniem și excelenta participare a Orchestrei Filarmonice în intervențiile solistice ca și în sonoritatea globală. Cu câteva zile i-am spus la mulți ani bilunarului Actualitatea muzicală. Cu ce prilej veți putea afla ascultând interviul pe care l-a realizat Anca Ioana Andriescu cu redactorul șef al acestei publicații, Luminița Vartolomei.
Ne bucuram consemnând cu niște timp în urmă apariția unei noi reviste a Uniunii Compozitorilor, o revistă care se dorea să fie într-adevăr de actualitate și așa s-a și numit. Iată că am plinit o cifră frumoasă, cred că interlocutoarea mea, doamna Luminița Bartolomei, cea care a păstorit cele 100 de numere ale acestei ediții, nu știu dacă nu a trecut de multe ori prin temeri că nu se va ajunge la acest număr, de altfel cum am trecut noi toți, dar iată că totuși s-a întâmplat. Deci, la numărul 100... Este foarte adevărat că m-am temut de multe ori că vom dispărea de pe firmamentul atât de bogat al presei românești post-revoluționare. Din fericire asta nu s-a întâmplat și mai mult decât atât, cred că în ultima vreme există, cu toate dificultățile financiare prin care trecem în continuare, există totuși o stabilitate. Pentru că revista și-a căpătat un profil al ei, o structură foarte fermă, un cerc de colaboratori foarte larg și în același timp, susțin eu, poate cu părtinire, dar nu cred că cineva mă poate totuși contrazice, sunt colaboratori foarte valoroși. Și, pe de altă parte, am reușit și să ne stabilim o tipografie care ne ia în serios, cu toate că suntem o revistă ce apare doar o dată la 2 săptămâni și într-un tiraj nu foarte mare. Am numit tipografia Progresul Românesc, astfel încât speranțele noastre în acest moment sunt ceva mai consistente decât, să spunem, ar fi fost la numărul 50, dacă atunci ne-am fi putut îngădui să facem o mică festivitate așa cum am putut astăzi. Ce aș putea să vă mai spun? În plus, sigur, ne dorim o apariție săptămânală pentru a putea cuprinde într-adevăr tot ceea ce este important în actualitatea muzicală și mai ales pentru a fi în actualitate, pentru că neputând renunța la evenimente importante care s-au petrecut în răstimpul de 2 săptămâni dintre un număr și celălalt, de multe ori aceste evenimente sunt amânate pentru numărul următor, ceea ce face ca reproșul pe care președintele Uniunii Compozitorilor și Muzicologilor, domnul Adrian Iorgulescu, ni l-a făcut acum 2 luni, cu ocazia unei festivități asemănătoare în care decernam premiile revistei noastre, deci reproșul cum că nu suntem întotdeauna chiar în actualitate și că ne dezmințim uneori titlul publicației. Deci, în aceste condiții, reproșul sper că nu s-ar mai putea formula. Noi ne bucurăm că actualitatea muzicală a împlinit numărul 100, dorim să ne întâlnim la numărul 1000, cel puțin. Să vă audă Dumnezeu. Și să ne bucurăm în a consemna în paginile acestei reviste cât mai multe bucurii ale vieții muzicale, dar totodată să se păstreze și acel spirit critic cu care ea ne-a învățat și, pe de altă parte, să ne ofere cât mai multe știri, vești și să fie cât mai proaspătă și cât mai plină de culoare, așa cum o întâlnim de obicei. Pe Anca Ioana Andriescu o vom regăsi din nou în emisiunea Opinii despre viața muzicală. Cea de-a 16-a ediție a Festivalului Muzical Tinere Talente de la Râmnicu Vâlcea a debutat vineri 13 mai 1994 la Sala Consiliului Județean cu un concert simfonic. Un concert susținut de Orchestra Simfonică de Cameră Fortis a studenților Academiei de Muzică din București, sub bagheta foarte tânărului Ovidiu Trăgan, student în anul 2 la clasa de dirijat a profesorului Cristian Brâncuș. Ne-am bucurat să ascultăm și 2 voci tinere, pe Ileana Tonca, soprană, și pe mezzosoprana Oana Andraulieru, recent laureată la Slobozia, într-un dialog ce a vrut astfel să pună în evidență partiturile solistice din Stabat Mater de Pergolesi. Voci tinere, voci penetrante, voci ce reprezintă speranța ale cantoului românesc, ilustrând însă 2 școli de canto distincte, cele reprezentate de profesoarele Georgeta Stoleru și Maria Slătinaru Nistor de la Academia de Muzică din București. Alte 2 momente solistice, de asemenea în dialog, ne-au oferit Victor Maria și Aroa Sorin în dublul în re minor de Bach
deci cele două viori, dialogând însă poate într-un ritm prea alert, fiind în felul lor probabil grăbite să ducă la bun sfârșit mesajul atât de dificil al unui asemenea concert. Finalul serii a fost încadrat, am putea spune, de Sinfonia întâia în do major de Beethoven, un moment de început în cariera sinfonismului beethovenian, în cariera sinfoniilor beethoveniene, ce dorim să fie de bun augur și pentru Orchestra de Cameră Fortis și pentru tânărul dirijor Ovidiu Drăgan. Așa cum ne-a obișnuit fiecare ediție a festivalului de la Râmnicu Vâlcea, a fost prezent și un dialog între elevii bucureșteni și cei din Râmnicu Vâlcea, un dialog al celor mai tinere talente, de la Liceul de Muzică și Arte Plastice din Râmnicu Vâlcea, ce își va onora în acest an prima sa promoție de absolvenți, și de la liceele de muzică din București. E vorba despre cunoscutele licee George Enescu și Dinu Lipati. Am remarcat și în acest concert, ca și în concertul cameral de sâmbătă după amiază, ca și în concertul de duminică, prezența unei școli de violă extraordinare la Râmnicu Vâlcea, a unei clase de violă îndrumate de profesoara Mariana Mihailescu. Ne-am bucurat să vedem astfel speranțe într-un domeniu în care viața muzicală românească se pare că are unele lacune în momentul de față, căci sunt foarte puțini violiști în plin plan. Din multitudinea de nume ce s-au derulat în aceste concerte, și mă refer în primul rând la concertul de foarte tinere talente, găzduit de Muzeul de Artă sâmbătă dimineață, mi-aș permite să enumăr câteva. Numele a două foarte tinere pianiste, eleve în clasa 6-a, sub îndrumarea profesoarei Oana Velcovici la Liceul Dinu Lipati. Este vorba despre Irina Botan și Alina Balaban, cu variațiunile de Haydn în fa minor și respectiv cu variațiunile a Beck de Robert Schumann, interpretate cu căldură și sensibilitate și cu multă cizelare artistică, o prezență violonistică plină de prestanță, cu un sunet frumos și demnă de remarcat, cea a Santei Monica Mihalache de la Liceul George Enescu, de asemenea două momente camerale, un pitoresc deosebit al prezenței unui foarte scurt recital la 4 mâini, susținut de două eleve de la clasa profesoarei Carmena Sfaturian, și un trio cu pian, practic un moment de trio-sonată, prezentând două mici piese de Șostakovici, susținut momentul de elevi îndrumați de profesoara Ana Maria Crețan. Este vorba de Alexandra Unose și Cristina Enevioară și Vlad Lucian Zbarcea, pian. Ne bucurăm astfel că, iată, Școala de Muzică de Cameră Românească începe de cât mai timpuriu pentru a se continua la cote calitative cât mai înalte. Este ceea ce ne-au demonstrat și următoarele pagini, următoarele capitole ale festivalului. Sâmbătă și duminică dimineață am ascultat recitaluri de canto, Oana Andraulieru în dialog cu pianistul Alexandru Petrovici, Ileana Tonca într-un de asemenea remarcabil dialog cameral cu pianista Ina Oncescu. Alte momente ale aceleași seri au fost cele oferite de trioul îndrumat de profesoara Ana Maria Crețan, un trio alcătuit din 2 elevi și un student, și apoi un quintet de suflători purtând remarcabilul nume al lui Radu Chișu, quintet de suflători de la Facultatea de Muzică din Brașov, îndrumat de profesorul Dorin Gliga, cel care ne-a oferit și un veritabil recital prin intermediul variațiunilor de Nepomuk Hummel, un recital în care am remarcat încă o dată arta unui adevărat maestru, chiar dacă este foarte tânăr. Ar mai fi de spus faptul că în ultimul concert al acestui festival am avut prilejul de a asculta, pe lângă tineri reprezentanți ai școlii vâlcene, dar și elevi de la liceele bucureștene, în momente camerale, în momente de dialog instrumental, și prezența unei orchestre de cameră cu un dublu concert pentru 2 viori de Antonio Vivaldi, o orchestră de cameră în care dăruirea profesorilor se mulează, parcă se malează, mai bine spus, cu exuberanța și entuziasmul elevilor. Orchestra de cameră Concertino a fost condusă de profesorul Aurel Popescu.
Iată deci 4 manifestări grupate pe parcursul a 2 zile și jumătate, 4 manifestări care însă au reprezentat, suntem convinși, un eveniment pentru publicul din Râmnicu Vâlcea și nu numai pentru acei melomani localnici, ci și pentru toți cei care au participat la această ediție a festivalului, festival în care fiecare concert a fost prefațat de gândurile, de cuvintele despre muzică oferite de Veronica Perbescu-Zbarcea, de Ana Maria Orendi, de Petre Codreanu și Grigore Constantinescu. Următorul invitat al emisiunii Opinii despre viața muzicală este muzicologul Doru Popovici. La Academia de Muzică din București, cu prilejul sărbătoririi împlinirii a 130 de ani de la înființarea prestigioasei instituții, au avut loc zilele festive. În cadrul acestei ambianțe spirituale elevate, s-a programat și un concert în care 2 interprete la clavicin au tălmăcit cu mult talent pagini reprezentative din arta sonoră a barocului din vestul european. Le-am numit pe Dolores Chelaru și pe Cipriana Smărândescu. Pe Dolores Chelaru am mai ascultat-o interpretând opusuri de Schumann. Mi-aduc aminte că mi-a atras atenția prin vigoarea, dar și prin lirismul nobil cu care ne-a înfățișat compozițiile respective. Avea o tehnică stăpânită cu fermitate și de data aceasta am remarcat aceeași tehnică, dar raportată nu la conceptul armonic, ci la polifonia imitativă specifică preclasicismului muzical. În creațiile lui Couperin, François Couperin și Johann Sebastian Bach, interpreta a reliefat un simț al polifoniei în stil fugato, demn de o sinceră apreciere. În partea a doua a manifestării am urmărit-o pe Cipriana Smărândescu. Tânăra Cipriana Smărândescu a început a se impune prin activitatea ei publicistică și prin aceea legată de muzicologie, evidențiind o solidă pregătire profesională la care se adaugă un expresiv stil literar. Ca instrumentistă, dânsa poate fi caracterizată printr-un accentuat lirism de cea mai bună calitate. În piesele lui Dandrieu, Telemann și mai ales Domenico Scarlatti s-a creat un discurs sonor în care o armonie funcțională s-a îmbinat minunat cu o polifonie barocă prin excelență. Am putut desprinde faptul în virtutea căruia Cipriana Smărândescu cunoaște foarte bine formele muzicale. Construcțiile sale au fost convingătoare, diferențiindu-se subiectele de contrasubiectele din partitură. În concluzie, am asistat la 2 recitaluri admirabile. Nu pot nu pune în lumină mișcătoarele cuvinte ale lui Nicolae Iorga. Nu există fețe opace pentru lumina sufletului. Să ascultăm un moment din recitalul susținut de Cipriana Smărândescu. Colegul Doru Popovici a mai fost prezent și la concertul pe care săptămânal, în fiecare joi, Rodica Sava Vasilescu îl organizează pentru a promova tinerele talente. Concertul Orchestrei Liceului George Enescu din București. În ciclul de concerte de la Radiodifuziunea Română, redacția emisiunilor muzicale, intitulat Muzicieni de azi, muzicieni de mâine,
condus de Rodica Sava, cu participarea lui Petre Codreanu, am putut asculta o atrăgătoare manifestare oferită de orchestra Liceului George Enescu din București. În primul rând se cuvine a aprecia meritele orchestranților îndrumați de dirijorul Petre Andriesei, un muzician bine pregătit. O mențiune specială pentru compartimentul instrumentelor de coarde. Pianista Ana Țel ne-a impresionat plăcut în concertul numărul 3 în la major de Mozart. Calități, simțul stilului, perlaj expresiv, frazare condusă cu eleganță. În final, am fi dorit o mai limpede înlănțuire a valorilor în tempoul cerut de creatorul de la Salzburg. Celista Ioana Giangalou, în concertul în re minor pentru cello și orchestră de la LO, ni s-a înfățișat ca o solistă cu un ton expresiv, dublat de un lirism de calitate și la care se asociază o înclinație spre stilul romantic. În viitor sperăm ca Ioana Giangalou să câștige în ceea ce privește strălucirea și dramatismul. Revelația serii a constituit-o violonistul Bogdan Văcărescu în concertul numărul 2 în si minor la Campanella de Paganini. Solistul are o afinitate pentru virtuozitate. I-am apreciat ușurința cu care a rezolvat dificilele probleme de ordin tehnic pe care partitura le-a ridicat. Ne referim mai ales la flagiolete, duble cors, pasaje cu note de valori foarte mici, etc. Bogdan Văcărescu este deosebit de dotat, pe când ne va oferi o tălmăcire a unui clasic. Mulțumim conducerii Liceului George Enescu, tuturor participanților și criticilor muzicali Rodica Sava și Petre Codreanu pentru dialogul lor foarte instructiv, sau altfel spus, am asistat la un concert de ținută. Vom pune acum în undă două comentarii semnate de muzicologul Petru Codreanu. Mai întâi despre Iulia Maria Dobrescu. Miercurea trecută a avut loc la Muzeul George Enescu, în sala Cantacuzină, un recital de pian al unei eleve din clasa a 11-a, Iulia Maria Dobrescu. Am auzit-o pentru prima oară acum aproape un deceniu, pe când era de o șchioapă și câștigase primul său premiu internațional în Italia la Morcone, în 1984. Pe atunci era o copilă plină de talent și promisiuni. Acum este o adolescentă plină de talent și cu promisiuni îndeplinite. Între timp a adunat încă alte 3 premii internaționale și alte 4 naționale. Toate pe merit, după cum a dovedit și în alte evoluții ale sale, în concerte ca cel din ciclul radiofonic Muzicieni de azi, Muzicieni de mâine, după cum a dovedit și în recitalul de acum o săptămână. Programul său a debutat cu un Bach cântat riguros, egal, cu noblețe și claritate, preludiul și fuga în do diez minor din caietul al doilea al clavecinului bine temperat. Apoi, sonata opus 110 de Beethoven a avut forță expresivă și o cuvenită tentă romantică. În sonata opus 1 de Alban Berg a deslușit textura complicată a lucrării, evidențiind latura expresivă a melodicii specifice și a armoniilor de aparentă asprime. În a doua parte, piesele fantezii opus 12 de Schumann au avut avânt și consistență și sonata a treia de Kabalevski o vigoare echilibrată în deplinul spirit al partiturii. Iulia Maria Dobrescu este o natură pianistică evidentă, pusă în valoare de o școală solidă, studiază cu profesoara Gabriela Stepan și, în generația sa, are, neîndoielnic, un cuvânt de spus. N-aș vrea să închei aceste sumare notații fără a sublinia că Muzeul George Enescu a început a avea pondere în viața muzicală bucureșteană, contribuind substanțial la afirmarea tinerilor instrumentiști prin concerte de ora 17, deja cunoscute printre specialiști și sperăm că în curând și în rândul publicului larg. Tot miercurea trecută, la studioul de concerte Mihail Jora al radiodifuziunii, am urmărit recitalul de 2 piane al Camelei Pavlenko și al lui Sandu Sandrin. Programul a fost în mare identic cu cel susținut în această stagiune la Ateneul Român.
Se cuvine din capul locului să remarc raritatea unor atari concerte, căci cuplurile de pianiști, fie la 4 mâini, fie la 2 piane, se numără la noi pe degetele unei mâini și că aparițiile lor sunt destul de rare. Și asta nu pentru că literatura specifică ar lipsi, ci pentru că puține săli au 2 piane, compatibile ca sonoritate, nu ca simple instrumente. Cei 2 pianiști s-au reunit mai recent, dar și-au aflat repede comunicarea și comuniunea de temperament și de concepție interpretativă. Programul lor a fost pilduitor prin consistență. Fantezia în fa minor de Schubert a răsunat în atmosfera plină de delicatețe, interpreții punând în evidență melodica tipică, armoniile pline de parfum propriu muzicii acestui geniu. Am ascultat apoi sonata de Poulenc. Scrisă în 1953, ea poate fi prizată și ca un omagiu lui Prokofiev, dispărut în acel an. Compozitorul francez păstrează calea echilibrată proprie muzicii franceze într-o perioadă în care toată lumea era cuprinsă de febra serialismului. El are o melodică elegantă, fantezie armonică debordantă, dezvoltată pe filiera impresionismului cu politonalisme expresive. Mai are forme bine cumpănite și un discurs în genere scăpărător. Deci, suficiente trăsături care să mobilizeze potențialul interpretativ al Cameliei Pavlenko și al lui Sandu Sandrin. A fost un prim moment de culme al recitalului, al doilea situându-se în partea a doua, dedicată lui Debussy, în după-amiaza unui faun, transcripția autorului, și, mai cu seamă, în En blanc et noir. Aici, rafinamentul a avut, aș spune cuvântul, îndeosebi în cea de-a doua lucrare. Încheierea s-a făcut cu valsul de Ravel, de o dificultate infernală, nu numai pentru că aceasta solicită la maximum resursele tehnice, toată muzica lui Ravel o face, ci pentru că amploarea quasi-orchestrală se face prin acumulări de tensiuni expresive ce duc la explozii de vitalitate și strălucire, temele se nasc puțin câte puțin, conturându-se de plin în ictusuri. Cei 2 pianiști, muzicieni de autentică extracție, au încheiat en beauté, un recital care nicicum nu trebuie să treacă neobservat, stârnindu-ne dorința de a-i mai asculta. Interpreții au oferit ca bis, andante din sonata în re major de Mozart. Ascultăm un moment. Continuăm emisiunea Opinii despre viața muzicală. La microfon, Haiganuș Preda Ceamurian. Programul variat al formației Repertorium din recitalul de marți 10 mai, găzduit de studioul Mihail Jora al radiodifuziunii, a alcătuit un tablou destul de cuprinzător al tendințelor de creație din ultimii ani.
În partea întâi am ascultat 5 prime audiții. Sonata simplă pentru flaut și pian de Joaquín Gutiérrez Heras, compozitor mexican, a deschis recitalul cu sonorități neoromantice. Mobilitate și patos, într-o scritură modală, pentatonică, mi-au amintit în unele momente sonata pentru clarinet de Bohuslav Martinu. Piesa pentru fagot solo a celui de-al doilea compozitor mexican prezent pe afiș, Ramon Montes de Oca, a conturat o cu totul altă stare de spirit. Efecte de glissando, sunete disparate, fir melodic segmentat, intonații atonale au concurat la redarea unui climat sonor instabil. Uneori, cu nuanțe umoristice, fagotul fiind, se știe, un instrument foarte sugestiv în obținerea efectelor caricaturale. O piesă, fără îndoială, nu ușor de interpretat, care a pus la încercare resursele de virtuozitate ale fagotistului Ioan Gușe. Aș încadra piesa pentru picolă și pian de Rob Dubois tot în zona de efecte sonore a serialiștilor, chiar dacă, poate, ca structură, ea nu corespunde întotdeauna dogmelor acestei tehnici. Timbrul penetrant, ascuțit, al picolei, mânuită cu aceeași dezvoltură de Ion Bogdan Ștefănescu, sugera un dialog cu accente dramatice, expresioniste chiar, o mișcare neliniștită, febrilă. Au fost și momente de stagnare, din care semnalele picolei izbucneau ca niște gânduri obsesive, înțepătoare, ce uneori răzbat la suprafață cu acuitate, cu violență, alteori doar se insinuează, se retrag. În duoul pentru clarinet de Pekka Jalkenen, compozitor finlandez, fondul expresiv se înrudea pe alocuri cu piesa precedentă. Sunetul clarinetului era lipsit de transparență, mușcător, țipător ca o imprecație. Tot cu elemente repetitive, dar cu un conținut de o cu totul altă substanță, s-a arătat a fi duoul pentru chitară și alto de Oli Cortecangas. O piesă de atmosferă, sugerând o stare de concentrată contemplație. Cele două cântece din Bank on Newcastle de Michael Finney pun în evidență apropierea de timbru dintre vocea de soprană și sunetul clarinetului. Unele sonorități amintesc, în mod subtil, inflexiuni și procedee proprii cântărilor ancestrale, existente și în folclorul nostru, un anumit tip de ornamentare, heterofonia, isonul. Interpretarea acestor piese a aparținut sopranei Georgeta Stoleriu și clarinetistului Leontin Boanță. Balada pentru pian solo de Peter Copley, cu un conținut agitat, convulsionat, într-un univers sonor atonal, a fost realizată de pianista Ina Oncescu cu multă grijă pentru calitatea sunetului, mai ales în zona intensităților scăzute, rarefiate. În recitalul de marți a fost inclus și un trio, alcătuit din cordarii formației Repertorium. Este vorba despre piesa A Giulia, de Federico Ermirio, în care am observat o anumită insistență în cultivarea disonanțelor și de aici o asemănare cu arsenalul de efecte introdus în muzica veacului nostru de școala poloneză, glissando, zumzete, ecouri îndepărtate, semnale care pătrund parcă prin pâclă, într-o materie vâscoasă. În încheiere am audiat piesa Desen, de Dana Teodorescu, singura prezență românească din program. Scrisă pentru o formație mai complexă, flaut, Ionut Ștefănescu, clarinet, Leontin Boanță, vioară, Clara Cernat, violoncel, Alexandru Dumitrache, trombon, Florin Pane și percuție, Tom Brânduș, lucrarea s-a detașat prin originalitate și prin dozarea echilibrată a tensiunii pe întreaga desfășurare a discursului. O pedală pulsatorie, trecută de la percuție la restul ansamblului prin unduiri bine intuite timbral, a asigurat fluxul continuu al muzicii. Oscilațiile, glisările, tatonările în jurul sunetului au uneori o tentă nostalgică, alteori creează o stare non-evolutivă, extatică aproape, de profundă contemplare.
promis să rezervăm finalul emisiunii Opinii despre viața muzicală unui eveniment cu majuscule în peisajul muzical al săptămânii precedente. Este vorba despre Quartetul Voces în concert în studioul Jora al radiodifuziunii. Quartetul Voces împreună cu un oaspete. O consemnare despre acest, subliniez din nou, eveniment aparține Adei Brumaru. Quartetul Voces realizează în seria programelor care au o anume ritmicitate de-a lungul stagiunii, mai mult decât efectul strict al întâlnirilor fericite în concert cu fidelii muzicii de cameră. Ascultate în suita lor, aceste programe care au parcurs în ultimele luni mai multe incursiuni în repertoriul clasic vienez, pot să se constituie în demonstrări privind anumite secrete conținute de aceste muzici în însăși structura lor. Interpretările ating mai multe feluri de a citi în audiție istoria muzicii pentru ansamblu de 4 instrumente în evoluția ei. Spun aceasta nu pentru a da amănunte despre compozitori și compoziții, ci pentru a încerca să sugerez că tocmai tălmăcirile Quartetului Voces sunt modelul care revelă direct viața capodoperelor, aspectele cumva teoretice ale discursului clasic. Iată deci și ultimul program organizat în așa fel încât totalitatea celor 3 panouri să obțină echilibrul între dimensiunea pieselor și dificultatea lor în scopul celei mai bune restituiri a valorilor expresiei și a caracterului individual. Un Mozart timpuriu, iată-l, catalog Köchel 157, numărul 4 în do major, unde Quartetul Voces arată că tocmai pentru Mozart chestiunea desăvârșirii în timp trebuie luată în considerare cu multă prudență. Operele lui din prima tinerețe sunt tot desăvârșită și încă de aici grija cu care își preciza ideile și voința este amănunțit pusă în pagină. Reflexiile despre ceea ce au fost în concepția lui Mozart, anume indicații de tempo, de pildă, cu deosebire cele esențiale, allegro-ul și andantele, pot găsi încă de la începutul relația lor strictă cu tabloul afectiv al mișcărilor fiecărui quartet, așa cum le-am ascultat duminică dimineață în acest quartet. Pentru piesa următoare, quartetul opus 76 în re minor numărul 2, din nou revelări semnificative despre caracterele tot particulare ale geniului lui Haydn, ingeniozitatea cu care gândirea analitică procede de la elementul simplu, uzând de ingeniozitatea artificiilor tehnice și ajungând la redări complicate până la pasajele fugate, pentru o organizare instrumentală cu efect spiritual, până la urmă teatralitatea unui joc cu 4 parteneri. Împreună cu violoncelistul Wolfgang Laufer, al cărui recital de astăzi va intra în atenția viitoarei emisiuni de comentariu asupra vieții muzicale, Quartetul Voces a mai cântat duminică dimineață quintetul în do major opus 163 de Schubert. Operă specială, mai rar executată pentru frumusețile ei incomparabile, care obligă la un efort și un consum de energii interpretative pe măsură, operă în care dependența de orice trecut la Schubert este fragilă. Aici se exprimă liber și curajos Schubert după moartea lui Beethoven, Schubert în ultimul an al vieții sale. Poate doar în mișcarea întâi unele ecouri mozartiene, dar climatul întregii piese, care își extinde considerabil duratele, este prin excelență schubertian. De pildă, miracolul din Adagio sau complicatele imaginări din scherzoul care este în presto și care continuă cu un trio în andante sostenuto. O tălmăcire asupra căreia analiza nu are temeiul să-și instaleze reflectoarele decât pentru a lumina modul în care caracterul orchestral a fost
cuprins de numai 5 instrumente, perfect manevrate ca voci ale inteligenței muzicale, reflectând în complicități și contraste tot ce este aici de cântat. Neliniștea acută, confesiunea în tandrețe, dar și în pasiune, accesul la zone ale contemplării, contraste viguroase în dinamică, elanuri comune sau dialoguri animate, suspendări ale gândului, frumuseți mereu deosebite, limpezi sau cumva secrete, pentru că planul tonalităților succesiv angajate este o continuă sursă de îngântare. Această tălmăcire este privilegiu de a avea pe la noi un quartet precum Voces, cu cele 4 extraordinare voci ale sale, quartet care de astă dată și-a emancipat sonoritatea prin prezența violoncelistului Wolfgang Laufer. Ilustrația muzicală a ediției de astăzi a emisiunii Opinii despre viața muzicală a fost asigurată de Tiberiu Leviti. Ecaterina Stan, redactorul emisiunii, vă mulțumește pentru atenție și vă lasă pentru ultimele minute în compania quartetului Voces și a lui Wolfgang Laufer, interpretând momente din quartetul cu 2 violoncele opus 163 în do major de Franz Schubert. Thank you.